Bun, atunci trec la segmentul al doilea, cel legat de poezie. Este vorba de cartea pe care am publicat-o anul trecut și care se numește California pe Someș și care e, dacă vreți, o carte care atipică pentru poezia mea, pentru că am încercat să recuperez, am încercat să rememorez propria formare ca poetă, am încercat să-mi recapitulez propria viață de când eram copil până la maturitate, dar, nu în ultimul rând, e o carte despre perioada în care aș fi vrut eu să trăiesc. Pentru că eu aș fi vrut să fiu tânără în timpul sau la apogeul mișcării hippie din Statele Unite. Aș fi vrut să pot participa, de pildă, la marele festival de la Woodstock din 1969. Așa că această carte este o carte omagială Flower Power. Este o carte, dacă vreți, deși ea se numește California pe Someș și pornește de la trupa formației Eagles, și cred că toți cunoașteți melodia respectivă, Hotel California, deși pornește de la această melodie, care era obsedantă în tinerețea mea, pe care și eu, când eram de vârsta dumneavoastră și mai tiner în adolescență, o cântam la chitară cu prietenele și prietenii mei din liceu și mai târziu din facultate. Deci, deși ăsta este genericul acestei cărți, melodia Hotel California a trupei Eagles, totuși cartea mea este scrisă mai degrabă în stil Jim Morrisonian, în stilul trupei The Doors, în stilul poeziilor pe care le scria Jim Morrison, care a fost nu doar un foarte mare cântăreț, a fost un foarte mare poet. El, de fapt, asta și-a dorit să fie, poet, nu neapărat cântăreț. Așa că această carte, din care o să vă citesc fragmente, are și pasaje psihedelice, are pasaje hipiote, are pasaje flower power, pe lângă partea de rememorare, pe lângă partea descriptivă legată de Someș și de o Californie hipiotă pe care eu o identific pe Someș, există chiar părți flower power. O să vă citesc însă cele două capace ale cărții. Începutul și finalul. Începutul, cum să zic, demarează mai greu, în stil flower power, sfârșitul e cumva chiar șamanic, în stilul lui Jim Morrison, cel puțin nu asta în văd. Dar vom vedea dacă ești așa. California pe Someș. On a dark desert highway, cool wind in my hair. Avalanșa a pornit de la băieții și fetele care vrăjeau o chitară pe malul Someșului. Așa au început să cadă amintirile și poezia. Mai întâi ochii mi s-au făcut unul singur în frunte, o cameră de filmat care se rostogolește. Septuagenara stătea în râu și-și lovea culmele cu fusta suflecată, pe când Hotel California ieșea ca un joint din burta chitării. Bicicleta mea devenise un instrument muzical, iar Someșul mirosea vremuri hipiote. Era vara unei exploratoare în colonii, îmbrăcate într-un tricou cu dungi și bermude pescărești. La marginea râului, mașinile de tuns zguduiau iarba, iar câinii lingeau mâinile stăpânilor. Și atunci am știut, noi suntem cei drogadicți, cei ce mai cred în lucrurile uriașe din viața publică, în suprafețele tăiate de adâncituri. Scoicile pariziene împrumutate odinioară, pe care mai apoi i-am aruncat în Someș, iată, au robit. S-au făcut scoici vertebrate pentru culegătorii de pe albia râului. Odinioară le-am furat și le-am dăruit neștiutorilor, iar ei au crezut în mine. În ele se găsește toată copilăria pământului care s-a amestecat cu apă. Eu fac aici înădituri, gândesc un zigurat, amintiri vălmășite de râu în unghi retină. Ochii mei au fost doar originea unui poem care se scrie. Bucăți de oameni circulau la periferii, corpurile se rarefiaseră printre bulinele de confeti, pieile miroseau a haine de vată, dincolo de obiecte, creierul era insolubil, o mogâldeață pe un loc părăsit. Pachetele de țigări funcționau ca un prezervativ social. Clădirea universității era acoperită de grafiti. Umezeala literelor vindeca boala scrisului. Hotel California pe Someș era străbătut de triciclete și prichindei.
Cioclii se găseau doar în casele părăsite. Și atunci am știut, marsupile noastre îi vor adăposti pe viețuitorii din noul ghetou și astfel ne vom întregi fotografiile de familie. Noi suntem cei ce dorm în parcări matlasate. Nu mai există minuni săroxate. Pe Someș, băieți și fete cântă până răgușesc, cu dinți galbeni de la țigară și cu gust de arahidă. Scene lichide. Pieptul nostru fericit de notători și perucile hidratate în mașinile salvării. Pe Someș se găseau foile de cositor în care ne înveleam cerebelul înainte de execuția somnului de după amiază. Paznicii râului aveau în buzunare sticle de bere. Petele de pe mâinile lor alcătuiau harta de strămări. Animale de casă se zbăteau în cuști cu răsuflători. Și atunci am știut, iată, dăm foc rafinăriilor și binecuvântăm floarea soarelui. Baie de iod e poezia. Floarea soarelui mi se lipise de ploape. Intoxicați cu Hotel California facem gălăgie. Trezim toți vecinii ascunși în cămări. Hărmălaia noastră e epidermică. Suntem carnivori, cu ochii dezolați de cunoaștere. Era ziua morților când am zburat cu avionul peste ape, iar eu întotdeauna de ziua cea plină de lumânări, mi-aduc aminte cum era să mă fac călugăriță. Crezusem odinioară că mănăstirea e un antrenament pentru poezie, iar poezia o călugăriță în carne și oasă. Dar iată, au trecut o grămadă de ani, acum sunt înălțată pe tocuri și cu urechi înțepată de cerceni. De ziua morților, ceva se limpezește în mine, ca o ușă trântită de brațe înmănușate până la pot. Poezia ca o mănăstire s-a prăbușit de pe picioroange, iar rasa mea de fostă călugăriță atârnă cu el. Știe cineva ce se întâmplă cu un sac plin care era strâns la gât? El nu se despică într-o singură parte, ci pleznește deodată prin toate părțile în care a fost zăvorât. A venit vacanța cu trenul din Franța, hai copii la joc, cărțile pe foc, dărâmarea școlilor, moartea profesorilor, stingerea lămpașelor, topirea orașelor. Așa strigam odinioară la jumătatea lui iunie, ca niște pițigoi, pe acoperișul blocului la etajul 10, sau în coliba făcută din pături la parter, când ploua. Febra în care am locuit se furișează sub pietre, dar eu o țin strâns aici în pumn, în mijlocul verii. Poezia e o gară cu multiple gări de așteptare. Sângele nostru e o smoală cu iriși roșietici. Globulele lui s-au amestecat cu râul și au dat la iveală cu treziciune cât să încarci în saci o viață întreagă. Spitalele și-au golit acvariile. Niciunul nu mai știe să înoate în burta mamei și nimeni nu mai are tub de scafandru. Tramvaiele au ajuns pe mal, aici hibernează o vreme, apoi cântă în cor. Ferestrele din chiștoace s-au dezintegrat. Noi suntem crab de izvor și avem seringi în loc de clești. Despre Hotel California am aflat la gimnaziu. Eram în blugi, dar nu auzisem nimic despre hipioți. Uniforma mea era disco pe vremea aceea. Aveam și un număr școlar cu sud pe piept, 356 sau 453. Eram o fată urbană, deși cântam la chitară pe râu și pufăiam paie goale ca să ajung în nirvană. Și atunci am știut, poezia e hașiș. Noi vom mânca păsări de cocaină și vom adormi cu lumina aprinsă. Și atunci am știut, noi vom înșela lobotomia, îi vom înfășura cu propriul lor tifon pe minimaliști și vom stărui într-o patrie maximă, fără bandă adezivă la gură. Și finalul, v-am spus să vă citesc cele două capaci ale cărții. Câte vieți de om s-au consumat într-un singur poem. Am purtat bătălie pentru poezie, am înviat și am făcut din memorie un săculeț cu milodenii. Am fost toate obiectele din râu și pietrele de pe mal. Am auzit muzica de sub pământ și de desubtul cerului. Am colonizat poezia. Apele mele nu au fost taifunuri și nu au adus moarte de om, ci altceva. Sub ficuș am cântat chemând șamanii de pe Someș. Locuitorii de sub dealuri au ieșit ademeniți. Cactușii de pe balcoanele blocurilor făcuseră flori cât mergeau. Some dance to remember, some dance to forget. Ne aflăm lângă containere luminoase de pe Someș.
Am ajuns la destinație. Casa noastră a depășit nivelul letal. Inima e singura lege și e dicționar. Toate celelalte organe au fost mâncate. Din inimă se naște o nouă limbă. Și am pătruns astfel în cutia toracică a lumii și am urcat la bucata de carne crudă a inimii, unde nu mai era diferență între oameni, animale și zei. Poezia era singură. Welcome to the Hotel California.